Salutare, prieteni, și bine ați venit pe acest canal mirobolant care se numește Noaptea Târziu și mai nou de câteva zile avem 1 milion de abonați. Bam, bam. Facem acest video să vă anunțăm că perioada asta suntem plecați, cam pe la toate festivalurile de prin țară și avem super, super mult de călătorit și super mult de arătat, de fapt. Și vrem să facem un nou format, un format la care ne-am gândit, nu mai e niciunde în lume, pentru că avem și competențele necesare să inventăm noi formate noi. Noi ne-am gândit și o să facem de aici încolo un fel de daily vlog, dar e un pic aparte și un pic diferit, pentru că e ca o joacă. E un challenge între noi, de fapt. Se numește Leapșa Vlog, așa i-am pus noi numele. Și, practic, regulile acestui challenge între noi sunt următoarele. Fiecare dintre noi are maxim 4 ore la dispoziție să-și filmeze daily vlog-ul sau partea aia din zi pe care vrea el să o arate. Vom face pe rând, prima dată va începe unul dintre noi și va da mai departe până la ultimul. Exact de asta se și numește Leapșa Vlog. Pe lângă faptul că sunteți cu noi peste tot pe unde ne ducem și vedeți că chestii, credem noi, foarte, foarte tari, veți avea ocazia să-l votați și pe ăla care a făcut cea mai neinteresantă parte din zi. Spre exemplu, o să încep eu să filmez, am maxim 4 ore la dispoziție, o să filmez tot ce fac eu în banalea 4 ore, cum mă distrez, cu cine mă întâlnesc, ce fac, ce mănânc, absolut tot ce fac într-un daily obișnuit și în momentul în care eu consider că e totul filmat, nu mai am nimic să arăt sau în momentul în care se apropie de alea 4 ore maxim, o să dau leapșa mai departe către Cucu, spre exemplu. Și o să zic, acum pasez video către Cucu. Și Cucu, depinde unde e, el trebuie să continue daily vlog-ul și tot așa, Cucu îi va da lui Emi și noi vom monta un material final pe care îl vom pune pe acest pe canal. Pe un canal de un milion. Iar de ultimul va da leapșa pentru următorul vlog. Cui va vrea el. Cine, da, poate cine... să dea chiar lui, să dea să el. Să înceapă, să înceapă chiar el în următoarea zi. Dar faza foarte tare aici e că v-am zis de la început că e un challenge. De între cele două videouri va fi o zi distanță, o zi diferență, deci practic vom posta din două în două zile și ziua liberă va fi de vot. Adică vom posta, vom face un post pe Facebook cu un live voting în care voi trebuie să postați cea mai neinteresantă, votați, nu cea mai votați, interesantă, votați. Cea mai neinteresantă parte din zi. Trebuie să o votați. Tipul sau cel care dintre noi va ieși, din păcate, cu cea mai neinteresantă parte din zi, va primi o pedepsi. Exact. Va primi o provocare de la ceilalți doi, spre exemplu, nu știu de ce am un feeling că Emi va ieși cu partea asta. Cel care e votat de către voi ca fi cea mai neinteresantă parte din zi, va primi o provocare de la ceilalți doi pentru următorul vlog pe care urmează să-l filmeze. Și vor fi provocări super, super tari, credeți-ne că nu ne jucăm cu provocările. Așa că, cine trebuie să înceapă, hai să surchizăm. Se cauce. Da? Vedeți, vă dau drumul. Da. Ieși afară? Ies afară. Cucu. Cucu, tu începi. Cucu! Ai voie, fii primul, ai voie să stai să fii primul sau ultimul. Ce vrei să fii? Primul sau ultimul? Hai că e primul. Păi, nu, ultimul. N-ai surchizat să vedem cine începe. Mă gândesc, nu, stai un pic. Mă gândesc unde suntem acum și mă gândesc că pe seară o să fie mult mai... prost. Mai bine ziceam Cucu, tu începi și terminam eu. Da. Bine, atunci încep eu și... dai leapșa cu vedetul. Și dau leapșa cui vreau eu. Sper. Deci eu încep de acum încolo. O să fiți cu mine să vedeți ce facem astăzi, abia am ajuns la Constanța și nu vă zic mai multe pentru că o să vedeți. Vă pup, ceau! Și așa cum v-am zis, încep să filmez Leapșa Challenge. Ne-am căzat într-un loc foarte, foarte cozy, așa e foarte drăguț. E foarte liniștit, avem foarte multă verdeață în jur și e liniște, sunt multe păsărele. Și revenind la ce voiam să vă spun, suntem super aproape de locul unde se ține nevârsit, tocmai de asta ne-am și ales locul acesta. Mergem mai departe să luăm bagajele din mașină. Și se uită oamenii ciudat la mine că sunt un dobitoc care merge singur pe stradă cu telefonul în mână. Și bineînțeles că îmi uit cheile tot timpul. Mi-am uitat cheile de la mașină. Deci bagajul, Andrei, e foarte, foarte greu, nu știu ce poate avea în el. Mă bate gândul să-l desfac în timp ce filmez, dar o să se supere rău de tot pe mine. Poți să fac unboxing la bagajul tău? Ia, vă. Să văd ce ia o fată cu ea la festival? Da. Îl desfac. Ceva transparent, nu știu. O pălărie. O șapcă făcută dintr-un animal mort. Acum mergem să printăm invitațiile, să ajungem la punctele de acces, să primim brățările pentru nevărsi. O să mergem de fapt să și mâncăm ceva înainte și după aia o să ne întoarcem acasă, facem un duș, ne pregătim, dar ne grăbim foarte tare să printăm invitațiile astea, să luăm brățările. Super!
Bine ai venit la Constanța Cuza. A vrut să-mi o fure? Care-i treaba? Efectiv mi-a rupt oglinda. Dar fiind un meșter de săvârșit, am rezolvat-o. Nu mă băga în vlogul tău să-ți fac grici bun. Lasă-mă pace, pleacă de aici. Titule, nici nu să mai apar la mine în daily vlog. Ce-i cu fața asta? Nu vrei să faci nimic? Doar să câștigi tu, să fii tu cel mai cool? Da. Zi-mă. Da. Da? Ăsta e motivul. Da? Deci ăsta a ajuns la nivelul în care când pun camera pe el stă nemișcat, doar să nu facă ceva interesant în partea mea de zi. Asta ce mai trebuie? Uuuu, popesc cu Adrian. Ha, și-am făcut rost de brățară. Și-am ajuns. E super, super tare. Tot ce-i în buzunară unde piuie, mi-ai spus la gata. Asta seamănă cu mine. Într-un fel. Uite-l și pe dubios ăsta. Este o zonă momentan unde nu avem acces, e zona de main stage. Încă se pregătesc lucruri, se pare, acolo. Sau e vorba de surpriză. Ia, hai să vă arăt puțin. Acolo e main stage-ul. În 10 secunde se băchează. Uite, s-a zis că se băchează. Nu lăsați-l, că nu. Uite, mă, ce bolnav e, nu? Uite-l, mă, cum se blochează, e incredibil, e bolnav. Bau. Super! Ne-am pus bani pe brățările astea. Am băut un suc și ne ducem către mașini să mâncăm. Cum ești, Emi? Cum te simți? Ce de foame mi-a fost, cât am și uitat să filmez. Să spun oamenilor că ne-am început să mâncăm. Am ajuns la Constanța, ne-am cazat, am fost la Neversea, am mâncat, așa că eu consider că ziua asta pentru mine se încheie și numai bine că pot să-i dau leapșa lui Emi. Pa! Hei, se pare că tocmai ce am primit leapșa de la Cuza. Se pare. Și m-a prins într-un moment foarte, foarte nepregătit, pentru că va trebui să-i conduc mașina. Eu fiind un șofer desăvârșit, care are la activ maxim 500 de kilometri, mi-a făcut cel mai mare cadou în ziua de astăzi. Cea mai mare bucurie și fericire. Și e super aglomerat că e Neversea. Și nu o să filmez sub nicio formă ce voi face la volan, pentru că asta ar putea să mă fac de râs. Cuza, ți-e frică? Nu. Ai eu sunt relaxat mine? Că am terminat. Nu, mă, dacă ți-e frică că o să conduc eu. Nu mi-e frică, frate, că la 2 la oră n-ai decât să îndoi puțin tabla. Andra, emoții? Sunt foarte bucuros pentru că se pare că am condus nu bine. Foarte, foarte bine. Nu l-am provocat nicio emoție. Am fost și mai bun șofer? Da, într-adevăr, dar ai uitat să-mi fii mașina. Voi ce m-ați dat acum? Somn, duș, schimbat, ieșit? Eu o să fac duș, o să mă schimb și o să mă duc la copul, la Neversea. Fetele o să stea mult și bine. Bine, pregătim să mergem la party la Neversea, dar până atunci mergem să postăm filmulețul de 1 milion de abonați împreună cu Adi și abonați. Cu Andra. Mergem să recuperăm pe Cucu, care nu știm unde e. Printre oameni, printre artiști. Se distrează de când am ajuns. Noi am fost puțin mai leneși, și... dar ne revanșăm. Yeah! E nebunie foarte, foarte, foarte mare. Am plecat de la scena principală pentru că e foarte mare gălăgie și nu se aude nimic. Sunt aici la prietenii noștri care ne-au făcut tatuajele. Salutare, salutare! Toți am făcut, nu doar Cuza, toți am donat. Mulțumim foarte mult, mulțumim foarte mult. Și o să mă întorc și eu la scenă, dar nu se auzea nimic, cum am spus, și așa că voi da leapșa lui Cucu! Și am primit leapșa de la Emi și acum suntem aici în zona de presă. Și acum le așteptăm pe Sam Feld. Și hai că vedeți voi. Trebuie să vină. Trebuie să vină. La mulți ani, pentru la mulți vizitatori, vizualizatori, subscribatori, cum? 1 milion, felicitări. Bravo. Bravo pentru 1 milion, noapte târziu. Noapte târziu, congrats with 1 million subscribers. I love you guys. Thank you. You too. Yeah. Da, după cum spuneam și adineori, am primit leapșa de la Emi și mă gândeam că cea mai mult lucru la ora asta e să fac videouri de aici, foarte multe videouri de aici din backstage, din backstage slash presă. În câteva ore o să intre Rita Ora
și Tiesto. Se trebuie scena la Never See. Ne vedem în fața scenei, da? Tell me baby what we gonna do. I'll make it easy, got a lot to prove. Watch the sunlight coming through. Open the window, let it shine on you. Mă filmezi? Da! Ai, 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 caramba! Nu! Și-a luat păpuși noi! E cea mai fericită! Mi-a spărat vlogul, mă! Ce faceți, mă? O să aibă mai multe vizualizări cu noi! O să câștige, da? E cel mai modest, este foarte modest, bro. Da, mă, și el, și ei sunt ok. Da. Dragilor, deci am aflat acum, ca să fii bun pe online, trebuie să te pricep la tot, nu doar la dans, la tot. L-am cunoscut pe Cucu, e posibil să câștige Leapșa, aveți grijă. La cazare și nu pot să vorbesc tare pentru că oamenii dorm pe aici și nu vreau să-i trezesc. Cred că am avut cam cel mai greu moment al zilei pentru că din cauza călăgiei n-am putut să fac un daily normal în care să vă prezint ba aia, ba aia, ba aia. Eu fiind ultimul pe ziua de azi, eu trebuie să dau Leapșa al cuiva, adică cine să înceapă ziua de mâine, pentru faptul că nu am fost destul de bun, adică asta tind eu să cred, n-am fost destul de bun în prima zi de Leapșa vlog, o să-mi dau tot mie, adică eu o să încep mâine dimineață, o să încep Leapșa vlog. Vă pup, Leapșa e dată lui Cucu.